O să discutăm despre ceea ce înseamnă însușirile lui Dumnezeu. Bineînțeles că Dumnezeu este deasupra oricărei însușiri. Dar atât cât putem noi omenește să cuprindem cu mintea. În primul și în primul rând, să răspundem la întrebarea ce știm noi despre Dumnezeu. Ce știm noi despre Dumnezeu este descoperit în Sfânta Scriptură și în Sfânta Tradiție. Spunem în primul rând despre Dumnezeu că este Duh. Duh. Și avem această mărturie a Sfintei Scripturi. Duh este Dumnezeu, Domnul este Duh și unde este Duhul Domnului, acolo este libertatea. Așa. Deci, Dumnezeu este Duh. Este ceva care nu poate fi palpabil. Nu are trup omenesc. Asta ar fi prima însușire a lui Dumnezeu. Apoi, Dumnezeu este Cel ce este, Cel ce există. În ebraică, Yahveh, adică Cel ce este. Atunci când Moise s-a dus în muntele Horeb și atunci i s-a arătat în muntele Sinai și acolo i s-a arătat în rugul acela Dumnezeu, rugul aprins care ardea și nu se mistuia, Dumnezeu i-a spus lui Moise că El este Cel ce este. În limba greacă este Oon. De aceea ați văzut că în icoane Iisus Hristos este reprezentat cu un cerc și pe acel cerc este scris O-Omega-N, adică Cel ce este, adică Dumnezeu. O icoană, ca să fie icoană, nu trebuie să fie sfințită. Auzim de foarte multe ori despre sfințirea icoanelor. Este o mare greșeală să sfințim icoane. Este chiar iconoclasă. Icoanele nu se sfințesc. Ele sunt sfințite prin chipul reprezentat pe ele, conform sinodului 7 ecumenic, care ne spune acest lucru. Icoana este un simbol. Este o fereastră către Dumnezeu, către cele nevăzute. Iar Hristos este Fiul lui Dumnezeu întrupat. De aceea, în icoană, Hristos este reprezentat cu chipul său ca om. Apoi este scris Iisus Hristos, ISHS, în stânga și în dreapta. Și apoi, în cerc, este scris O-Omega-N sau Yahveh, adică Cel ce este, adică Dumnezeu. Prin asta arătându-se că Iisus Hristos este Dumnezeu și om în același timp. Este și Dumnezeu și om. Deci, iată, prin aceste lucruri, icoana este sfântă. Ea nu trebuie sfințită cu aiteazmă mare sau cu rugăciuni. Are simbolul acesta, este icoană. Cel ce este. Dumnezeu este Cel ce este. Acesta se numește argumentul ontologic sau faptul că Dumnezeu există de la sine și prin sine. Că Dumnezeu este începutul tuturor. Că înainte de Dumnezeu nu exista nimic. Știți că mulți întreabă, dar pe tine cine te-a făcut? Pe mine m-a făcut mama. Dar pe mama cine a făcut-o? Mama ei. Pe mama ei cine a făcut-o? Mama mamei ei. Pe mama mamei ei cine a făcut-o? Și așa mai departe, ajungem până la un punct în care spunem, da, pe Adam, pe Eva, cine i-a făcut? Dumnezeu. Dar pe Dumnezeu cine l-a făcut? Pe Dumnezeu nu l-a făcut nimeni. Dumnezeu există dintotdeauna. El este Cel ce există, pur și simplu. Este cel mai simplu. Dumnezeu este Duh, El este simplu. El este nevăzut, neajuns, nesimțit. Nu poate fi pipăit, nu poate fi simțit, nu poate fi văzut. E mai presus de înțelegerea omenească. El există dintotdeauna. El este Cel ce este. De aceea, El este Duh, nu este materie. Materie înseamnă ceva compus. Dumnezeu nu este compus din ceva. Noi toți suntem materie, suntem compuși din atomi. Și atomii ăștia sunt compuși și fac omul, materia, masa, scaunul, tot copacul, tot ceea ce există e compus din atomi. Dumnezeu este simplu, nu e compus din atomi. Dumnezeu este Duh, adică este ceva spiritual. Ceva ce nu conține materie. Dacă putem vorbi până și de îngeri ca fiind trupuri spirituale sau de sufletul omenesc ca fiind creație și tot putem, Duhul lui Dumnezeu este mai subtil și mai ceva decât Duhul omului și decât duhurile îngerilor, decât ceea ce înseamnă îngerii. De aceea Dumnezeu este mai presus de Duh, putem să spunem. Și El este, spunea Ilie, că a simțit pe Duhul lui Dumnezeu ca o suflare de vânt subtilă, adică ceva, nu ca o bubuitură, nu în tunet s-a auzit Dumnezeu, nu în cele puternice, ci în ceva subtil. Dumnezeu este subtil.
Dumnezeu este Duh. Asta ar fi primul atribut al lui Dumnezeu. Apoi Dumnezeu este veșnic. Veșnic. Dumnezeu nu moare. Dumnezeu există dintotdeauna, nu a fost făcut de nimeni, există dintotdeauna și rămâne totdeauna. Dacă lumea nu e veșnică, pentru că a avut un timp în care a fost făcută, Dumnezeu este veșnic. El niciodată, nu există un timp în care să nu fie existat Dumnezeu. Da? De aceea, iată ce frumos spunem psalmul lui David, cum exprimă lucrul acesta. Spune: dintr-un începutul, Doamne, pământul l-a întemeiat și lucrurile mâinilor tale sunt cerurile. Acelea vor pieri, iar tu vei rămâne, și toți ca o haină se vor învechi și ca un veșmânt îl vei schimba și se vor schimba, dar tu același ești și anii tăi nu se vor împuțina. Spune în Psalmul 101, versetele 26-28. Deci, iată, Dumnezeu este nemuritor, este veșnic. Apoi, un alt atribut al lui Dumnezeu este faptul că am putea să spunem atribut moral. De ce? Dumnezeu este persoană. Are rațiune, are simțire, are voință. De aceea El este atot bun. Dumnezeu este bun. Dumnezeu nu este rău. Nu are răutate, nu are invidie, nu are nimic din cele omenești, nimic din cele ale stricăciunii. Dumnezeu este atot bun. Și Dumnezeu este, de aceea Sfântul Ioan Evanghelistul spune despre Dumnezeu că este dragoste. El este iubire. Dumnezeu doar iubește. Dumnezeu, dacă îi se atribuie lui Dumnezeu mânie, ură, aceste lucruri sunt pentru înțelegerea noastră omenească. Ca să putem noi să avem comparație. De exemplu, Dumnezeu se mânie pe păcatele oamenilor. Dumnezeu se mânie pe răutate. Această mânie este tot bunătate, este tot dragoste. Dar noi o exprimăm în felul acesta omenește. E foarte frumos spune Clement, Sfântul Clement din Alexandria. Zice: Dumnezeu este ca o pasăre care, văzându-și puiul căzut din cuib, zboară spre el ca să-l ridice. Și atunci când îl vede în primejdie de a fi înghițit de către un șarpe, cu un țipăt compătimitor zboară în jurul lui și în jurul tuturor celorlalți pui, neputând fi nepăsătoare în fața pierderii, fie și numai unuia dintre ei. Spune Sfântul Clement din Alexandria. Iată ce frumos! Ce frumos exprimă Sfântul purtarea de grijă a lui Dumnezeu față de noi. Apoi, Dumnezeu, putem spune despre El că este atot știutor. Iubește și știe tot. Absolut tot. Dumnezeu ne cunoaște gândurile noastre. Cele mai intime gânduri ale minții noastre, Dumnezeu le știe. Ale tuturor oamenilor din toate timpurile. Dumnezeu știe ce se întâmplă în același timp și pe planeta Pământ, știe ce se întâmplă și în capătul celălalt al Universului, în același timp, pentru că este pretutindeni. De aceea, iată, spune Sfântul Apostol Pavel, și nu este nicio făptură ascunsă înaintea Lui, ci toate sunt goale și descoperite pentru ochii Celui, în fața căruia noi vom da socoteală. Deci iată că nu există lucru pe care să putem să-l facem în ascuns, pentru că Dumnezeu vede absolut tot și vom da socoteală pentru toate. Și iată, în psalmistul David spune în Psalmul 138, nu sunt ascunse de tine oasele mele, pe care le-ai făcut într-o ascuns, nici ființa mea pe care ai urzit-o, ca în cele mai de jos ale pământului. Cele nelucrate ale mele le-au cunoscut ochii tăi și în cartea ta se vor scrie zi de zi, se vor săvârși și niciuna din ele nu va fi nescrisă. Dovada faptului că Dumnezeu, deci prorocul David, vede prin Duhul Sfânt că Dumnezeu știe absolut tot. Dacă diavolul nu poate să cunoască gândurile omului, ci doar le intuiește, Dumnezeu cunoaște toate gândurile omului. Diavolul nu poate să o prorocească, dar diavolul prin experiență prorocește. Deci nu prin cunoaștere, ci prin experiență. Este o diferență între a cunoaște direct și a ghici în funcție de situație. Că de foarte multe ori auzim de oameni care se duc la ghicitoare, mulți se duceau, de exemplu, la Arsenie Boca. Și la Arsenie Boca Arsenie Boca le spunea să vină cu o poză și în funcție de cum se uita la poza respectivă și cunoștea anumite trăsături psihologice ale persoanei în funcție de chip și cu ajutorul diavolului, bineînțeles, și spunea, cutare va fi cutare, cutare va fi cutare. Exact ca vrăjitoarea Baba Vanga.
Da? Toate aceste lucruri se fac prin experiență, nu prin cunoaștere. Pe când Dumnezeu, când îi arată unui proroc, îi arată prin cunoaștere directă a lucrului, nu prin experiență. Este o diferență între a fi destul de matur și a cunoaște cam ce ar face cu tare după privirea ochilor, după cum se uită, după ce a făcut până atunci și să-ți dai seama cam ce va face în continuare și cu cine se va căsători. Pentru că diavolul e mult mai bătrân decât omul. Diavolul nu are, omul are o experiență limitată, diavolul are o experiență foarte mare. Și de aceea, prin experiența demonică, te duci la vrăjitoare, diavolul îi spune și ea spune și ce, uite, mi-a prorocit. Nu ți-a prorocit. Din experiență ți-a spus niște lucruri. Numai Dumnezeu poate să prorocească, pentru că El știe în chip nemijlocit ce se întâmplă. El este veșnic, cum spuneam. Deci El știe și ce s-a întâmplat și ce se întâmplă acum. Apoi El este prea drept, este sfânt. Da? Dumnezeu are ca și calitate sfințenie. De ce? Aici, cum cântau heruvimii? Sfânt, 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 Domnul Sabaot. Sfințenia este atributul lui Dumnezeu, adică dreptatea desăvârșită. Sfințenia este un cuvânt care nici nu știu dacă se poate explica. Ce înseamnă sfințenie? Este harul lui Dumnezeu. Dumnezeu este sfânt. Ce înseamnă sfânt? Este greu de explicat. Înseamnă ceva care se deosebește de restul. Ceva care este deosebit. Ceva care este drept, bun și așa mai departe. Sfânt, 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 Domnul Sabaot, plin este pământul, plin este cerul și pământul de slava Lui, vede Isaia rostind heruvimii și serafimii unii către alții. Tronul Său este sfânt, sfânt este în sfințenie calea Sa, tronul Său este sfânt, sfânt este așternutul picioarelor Lui, drept este Domnul și toate căile Lui, sfânt în toate lucrurile Lui, sfânt este Domnul Dumnezeu nostru. Dumnezeu este drept și atot drept, El va judeca popoarele, El va răsplăti fiecăruia după faptele Lui, căci nu este părtinire la Dumnezeu. Mila și adevărul s-au întâmpinat, dreptatea și pacea s-au sărutat. Iată, sfințenia și dreptatea lui Dumnezeu. Apoi Dumnezeu este atotputernic. Dumnezeu, El a zis și s-a făcut, El a poruncit și s-au zidit. Deci, acesta atotputernicia, Dumnezeu poate să facă tot ceea ce vrea. Nu există niciun lucru pe care Dumnezeu să nu poate să-l facă. Absolut tot poate să facă. Dar Dumnezeu respectă libertatea omului. De aceea Dumnezeu nu îl mântuiește pe om cu forța, ci numai dacă vrea omul să se mântuiască și dacă îl caută pe Dumnezeu. Apoi Dumnezeu este atot prezent, da? Este veșnic și în același timp este prezent peste tot în același timp. Este neschimbător. Dumnezeu nu se poate schimba, rămâne același, legea Lui e veșnică, ceea ce ne-a descoperit nouă, adică dogmele bisericii sunt veșnice. De aceea auzim acum la acest sinod care vor să facă în Creta, cum că biserica s-a învechit și trebuie să reînnoim, trebuie să arătăm lumii o nouă, deja suntem într-o altă epocă. Dragii mei, Dumnezeu este neschimbător și legea, dogmele bisericii nu se schimbă. Nu putem spune, până acum am spus că numai în Biserica Ortodoxă există mântuire și deodată acum, pentru că s-au schimbat vremurile, nu mai putem spune așa. Trebuie să spunem că și ceilalți sunt biserici. Nu, dragilor. Legea aceasta, cum că numai Biserica Ortodoxă este Biserica cea una, sfântă, catolică și apostolică, aceasta rămâne în veșnicie. Aici există mântuire. Și aceasta datorită faptului că Dumnezeu e neschimbător și legea Lui e neschimbătoare, care ne-a dat-o nouă. Și noi nu putem să ne batem joc de ea, bătându-ne joc de ea, ieșim în afara bisericii. Dumnezeu este, bineînțeles, fericit. El nu poate fi decât fericit. Și El nu are nevoie de nimeni și de nimic în lumea asta. Nu are nevoie de noi ca să slăvim. Cum e, de exemplu, la Mahomedani, în care Mahomet, prorocul Mahomet, spune că Allah are nevoie de slugi care să-L slăvească. Nu, Dumnezeu nu are nevoie ca noi să slăvim. Dumnezeu nu are nevoie de nimic de la noi. Noi suntem cei care avem nevoie de Dumnezeu. De aceea, iată ce frumos spune Apostolul Pavel: o adâncul bogăției și al înțelepciunii lui Dumnezeu și al științei lui Dumnezeu. Pentru că de la El și prin El și întru El sunt toate. El dând tuturor viață și suflare și toate. Iată. Deci, apoi, un alt atribut al lui Dumnezeu este faptul că Dumnezeu este unul. Se numește atributul unității lui Dumnezeu. Nu se există mai mulți Dumnezei. Dumnezeu este unul singur. El de aceea este numit și Elohim.
Adică Dumnezeu, da? Este cuvântul în limba ebraică. Apoi spunem în crez, cred într-unul Dumnezeu. Dumnezeu, iată, este unul. Apoi vorbim, ne referim, spunem Tatăl nostru care ești în ceruri. Deci Dumnezeu este unul singur. Nu există mai mulți Dumnezei. Că așa zi și Dumnezei, fie în cer, fie pe pământ, sunt Dumnezei, sunt demoni. Zice la 1 Corinteni Sfântul Pavel. Totuși pentru noi este un singur Dumnezeu, Tatăl, din care sunt toate și noi întru El, și un singur Domn, Iisus Hristos, prin care sunt toate și noi prin El. Spune la Corinteni Sfântul Apostol Pavel. Apoi, Dumnezeul lui Avraam, Dumnezeul lui Isaac, Dumnezeul lui Iacov. Da? Adevărul creștin al unimii lui Dumnezeu este adâncit de adevărul unimii triipostatice. Dumnezeu este unul, dar sunt trei ipostasuri. Există Dumnezeu unul care este Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Dumnezeu unul în treime și întreit, unul în ființă și întreit în persoane. Deci, iată, v-am spus pe scurt, în câteva cuvinte, despre însușirile lui Dumnezeu, atât cât putem noi să le cuprindem cu mintea omenească. Faptul că este unul, că este Duh, că este neschimbabil, că este veșnic, că este atotputernic, că este drept, că este sfânt. Mulțumesc!